Incidentul a avut loc la un magazin de piese auto situat pe strada Ecaterina Teodoroiu din municipiul Târgu Jiu. Un muncitor de la o altă firmă instala un aparat de aer condiționat, moment în care a căzut prin tavan de la aproximativ 5 metri înălțime. În cădere, acesta a mai lovit un lucrător comercial în vârstă de 33 de ani. Incidentul petrecut astăzi într-un magazin de piese auto din Târgu Jiu va fi cercetat de către angajatorii celor doi salariați implicați. Dosarele evenimentului urmând a fi depuse la ITM Gorj pentru avizare. Polițiștii continuă cercetările în cazul unui dosar penal pentru nerespectarea normelor legale de sănătate și securitate în muncă. La data de 2 august anul curent, Poliția Municipiului Târgu Jiu a fost sesizată prin apelul 112 cu privire la faptul că la o societate comercială din localitate a avut loc un accident de muncă soldat cu victime. Din cercetările efectuate de polițiști la fața locului, a reieșit faptul că un bărbat de 43 de ani, în timp ce efectua lucrări de reparații la instalația de climatizare montată în tavanul fals al unei societăți comerciale din Târgu Jiu, s-a dezechilibrat și a căzut prin tavanul fals peste un bărbat de 34 de ani, lucrător comercial, care se afla în magazin. Polițiștii continuă cercetările pentru stabilirea cu exactitatea împrejurărilor producerii evenimentului, fiind întocmit un dosar penal pentru nerespectarea normelor legale de sănătate și securitate în muncă. Și Inspectoratul Teritorial de Muncă va efectua verificări pentru a stabili dacă au fost respectate normele de securitate în muncă.